Bună, dragii mei! Eu sunt Andreea Gavrilă și vă mulțumesc din suflet că sunteți alături de mine. În primul rând, bun venit pe canalul meu de YouTube, My Relaxing Room, iar apoi, dacă o să vă placă ceea ce vedeți aici, nu uitați să-mi lăsați un mare like și să apăsați pe butonul de subscribe împreună cu clopoțel pentru a fi notificați la următoarele mele postări. M-am gândit foarte mult care ar fi cel mai potrivit subiect pe care aș vrea să-l abordez în prima postare pe YouTube și cred că cel mai bine ar fi să vă spun câteva lucruri despre mine. Am 30 de ani, sunt zodia Gemeni, care da, vine la pachet cu toate caracteristicile de care cu siguranță ați mai auzit. Suntem capricioși, suntem nehotărâți, acum ne place un lucru, acum nu ne mai place, acum ne interesează un subiect, apoi nu ne mai pasă absolut deloc despre el, dar suntem drăguți. Am terminat facultatea de finanțe, bănci și contabilitate și acum activez în acest domeniu la o multinațională, iar în timpul liber îmi place foarte mult să călătoresc, să socializez, să discut cu prietenii, să abordăm diferite subiecte despre care, evident, să-mi dau cu părerea. Așa că, în următoarele videouri veți vedea că vom aborda diferite teme de interes comun. Iar dacă și voi aveți anumite subiecte despre care ați vrea să-mi aflați părerea, nu uitați să mi le lăsați în rubrica de comentarii. Păi cam atât pentru moment. Vă mulțumesc că v-ați uitat la acest video. Pentru încurajare v-aș ruga tare mult să-mi lăsați un feedback, părerile voastre, un like, sugestii, dar vă rog tare mult, nu fiți hateri, nu mă intimidați. Și așa am o grămadă de emoții. Vă mulțumesc, pa, pa!